și-om striga de anul nou, ne-om bucura. Anul nou vine la fete frumușele și cochetele, aduce câte un cadou. Un cadou de anul nou. Lui Licuța un inel, Rodică-i câine bălănel, lui Patricia microfon, lui Amira telefon, Margaritei ochelare, lui Nadiușa mulți dolari, lui Duniașa o rochiță, lui Lenuța o bundiță. Gretei un costum de sport, iar lui Daria un tort. Pentru Doinița Cercei, lui Sofica papucei, lui Zinica-i de mocarte, parcă le-am numit de toate. Fetelor fiți sănătoase, fetelor fiți bucuroase, să trăiți, să înfloriți mulți ani fericiți. Voi băieți nu vă lăsați și cu noi vă bucurați, pentru voi de anul nou tot am pregătit cadou. Ștefanel aparatură, lui Vaniușa o friptură, lui Costel acordeon, pentru Andrei un iPhone, pentru Cătălin mireasă, Emil mașină pompoasă, Nicolai un avion, lui Damir un camion, lui Victor câine de